Mă bucur să mă aflu în comuna Nischidorf, alături de Dănuț Drăghici, candidatul Partidului Social Democrat pentru funcția de primar. În calitatea mea de europarlamentar, membru Comisia pentru Bugete din Parlamentul European, mă ocup de banii europeni. Sunt cel care a adus cei mai mulți bani europeni în țară și mă bucur să lucrez alături de domnul Drăghici la o serie de proiecte pentru comuna Nischidorf. Cred că împreună vom face o treabă foarte bună și am totală încredere în el că va duce la îndeplinire toate proiectele sale. Îți urez succes, domnule Drăghici, și sper ca mai departe să putem face cât mai multe lucruri împreună. Îți mulțumesc mult, Victor. Mă bucur deosebit de mult că astăzi la Nischidorf ești alături de mine și îți mulțumesc pentru sprijinul care vrei să mi-l acorzi pe viitor. M-aș bucura deosebit de mult să colaborăm împreună, având în vedere că suntem amândoi tineri și că pe lângă lucrurile frumoase care tu le-ai făcut în Parlamentul European, ai putea să mă sprijini și pe mine ca viitor candidat la funcția de primar sau ca și primar al comunei Nischidorf în devenire, pe nenumărate proiecte pe care eu le am în plan să le depun pentru a obține finanțarea și pentru a aduce cât mai mulți bani europeni în această comună, ca să pot să îi dau un aspect mult mai frumos și mai plăcut și care să se poată bucura tinerii din comuna mea și locuitorii din această comună. Îți mulțumesc mult de tot și încă o dată mă bucur deosebit de mult că ești alături de mine astăzi la Nischidorf.